Sananda, prezentat de Arhanghelul Mihai. Continuând ceea ce am spus mai devreme, toți zeii care au venit aici au fost denaturați de cei întunecați. Învățăturile și ideile lor au fost complet schimbate, pentru că nu ar fi fost niciodată permis să ne imaginăm un Dumnezeu iubitor care să nu pedepsească, deoarece marele protagonist al întregului proces a fost întotdeauna frica. Așa că trebuia să fiți ținuți sub frică, sub zei care pedepseau. Chiar și în epoca de aur, aveați deja puterea de a co-crea, puterea de a primi înapoi tot ceea ce ați semănat. Așadar, cu atât de multe reguli, atât de multe restricții, atât de multe impuneri, nu ar fi greu de imaginat că ați generat doar lucruri rele în jurul vostru. Iar acest lucru era mai mult decât suficient pentru cei care dețineau controlul, pentru a răspândi și mai mult frica. Vedeți, pentru că nu ați făcut ceea ce am spus, Dumnezeu v-a pedepsit. Uite, ați pierdut totul. V-ați pierdut recoltele, v-ați pierdut vitele, mâncarea, pentru că Dumnezeu v-a pedepsit și v-a făcut să pierdeți totul. Mulți oameni din zilele noastre încă mai cred asta, că trec prin anumite circumstanțe ca urmare a unei pedepse divine, pentru ceva ce se presupune că au făcut și, desigur, veți găsi întotdeauna un motiv pentru pedeapsă, pentru că sunteți încă întrupați în a treia dimensiune și nu vor lipsi motivele pentru care să fiți pedepsiți. Voi emanați sentimente negative pe parcursul întregii zile. Acest lucru a fost întotdeauna așa. Ați crezut că fiecare incident major provocat de Gaia a fost mânia zeilor, mânia divinității, astfel încât ați devenit din ce în ce mai speriați, din ce în ce mai supuși regulilor celor care dictau ordinele. Și între timp au început să apară religiile. În cadrul fiecărei culturi a apărut un lider religios care trebuia să fie reprezentantul celui care le unea, dar care le și pedepsea. Și da, fiți siguri, acel lider credea întotdeauna că el era reprezentantul suprem a ceea ce spuneau zeii. Și toată lumea din comunități, din sate, din orașe, îi se închina înainte de a face ceva pentru că el spunea care ar fi fost dorințele lui Dumnezeu, acel Dumnezeu răzbunător și pedepsitor. Apoi stabilea câte sacrificii trebuiau făcute în numele păcii comunității, câte animale trebuiau sacrificate, câte fete virgine trebuiau sacrificate ca să potolească mânia zeilor. Frații mei, pot chiar să vă spun că în multe locuri de pe planeta voastră, chiar acum, în acest moment, acest lucru încă există. Desigur, într-un mod foarte voalat, ascuns, pentru că legile voastre nu mai permit acest lucru. Legile au trecut peste religii și nu mai permit acest tip de sacrificiu de ființe umane. Dar barbarismul încă există în această lume. În acest moment, astăzi, în prezent, totul în numele unor învățături care au fost transmise de-a lungul timpului pentru a vă ține departe de linia iubirii și a evoluției și pentru a vă ține prizonieri într-o serie de cauze și efecte. Pentru că tot ceea ce provocați ca și efect se va întoarce. Aceasta este legea. Nu există nicio diferență. Dar legea restituirii nu este dată ca pedeapsă, ci este legea firească a restituirii, prin care primești exact ceea ce ai emanat. Așadar, dacă ați emanat iubire, dacă ați fost amabil, dacă ați fost caritabil, Universul vă întoarce același lucru.
Dar dacă ați umilit, dacă ați rănit, dacă ați făcut rău, în același mod, Universul vă va întoarce același lucru, dar voi vă veți simți mereu nedreptățit. Pentru că tu crezi că nu ai meritat-o și că dacă l-ai umilit pe celălalt și l-ai rănit, a fost pentru că celălalt chiar o merita. Deci, tu ai făcut-o că era normal. Prin urmare, nu meriți să fii pedepsit. Asta este ceea ce ți s-a transmis. Ați devenit judecători, călăi ai celuilalt. Nu știu în ce moment al existenței voastre cineva v-a dat o robă și haine de judecător pentru ca voi să puteți merge și să vă judecați semenii. Și nu doar să-i judecați, ci să-i condamnați și să le aplicați pedepse. Acest lucru este interesant. Acest mod de a te simți puternic este foarte interesant, pentru că nu este altceva decât să te simți puternic, să te simți capabil să ții viețile altor oameni în mâinile tale, să te simți ca Dumnezeu. Întotdeauna v-a plăcut să vă jucați de-a Dumnezeu, să manipulați și să modificați ceea ce v-a dat natura. Ceea ce v-a dat natura nu a fost niciodată suficient pentru voi. Întotdeauna a trebuit să o măriți, să o modificați, să o distrugeți pentru a face mai mulți bani, pentru a vă îmbogăți, nu pentru binele celorlalți. Ați gândit, și cui pasă? Cui pasă ce se va întâmpla în final? Considerați că tot izvorul lumii este energia banilor. Așa că ați fost total induși să acționați în acest mod. Toate religiile au fost create pe un Dumnezeu răzbunător, un Dumnezeu pedepsitor. Și în această lume a venit Sananda. Nu voi comenta aici povestea lui. Ceea ce vreau să comentez în aceste videoclipuri este importanța și tot ceea ce reprezintă Sananda pentru această planetă și pentru univers. Așadar, pentru cei dintre voi care ați citit prima scrisoare a lui Hristos, veți observa că în primii ani ai vieții sale era în esență o ființă umană, nu ființa iluminată și perfectă pe care cineva ar vrea să o creadă, pentru că nu se trezise încă, așa cum mulți dintre voi au trăit până de curând. Până într-o zi, când a venit momentul trezirii și a cunoscut tot ceea ce Tatăl, Mama, Dumnezeu a vrut ca el să știe, a vrut ca el să înțeleagă, puterea pe care o aveți cu toții în mâinile voastre. Nu puterea pe care ar avea-o doar el, nu! Este puterea pe care o aveți cu toții în mod egal cu el. Bineînțeles, este necesar să vorbim puțin despre sufletul lui Sananda. Este un suflet extrem de evoluat. Și pentru cei care cred că este un fractal al meu, Mihai, vă spun că nu este așa. El este un suflet extrem de evoluat, cu multă putere de iubire, de convingere, cu multă putere de afecțiune, cu acea putere de a echilibra, de a centra, de a arăta că nu totul este așa cum pare. Așadar, acest suflet extrem de evoluat, care provine din dimensiuni extrem de înalte, are rolul său în univers, nu doar pe planeta Pământ. Dar ceea ce se întâmplă aici, pe această planetă, era o străinare totală de divin. Toți cei care trăiau aici nu intraseră în contact cu divinul iubitor, cu Dumnezeul nostru iubitor, tată, mamă, gata să vă arate puterile sale. Voi erați conectați cu alți zei, nu cu acesta. Pur și simplu ați crezut că acest Dumnezeu se afla pe un nor, cu un ciocan în mână, stând la masa de judecător, judecându-vă pe fiecare dintre voi, definind
Unde veți merge, dacă în iad sau dacă în rai. Un concept care este foarte bine înrădăcinat în mințile voastre până în ziua de azi și despre care mulți cred că, de fapt, chiar se întâmplă, chiar există. A fost atunci necesar să facem ceva pentru oamenii acestei planete. Era timpul pentru o schimbare. Era timpul ca oamenii să se trezească. Așa că sufletul lui Sananda, cu multă dragoste, cu multă determinare, a început să se pregătească pentru a lua această înfățișare umană. Așa cum v-am explicat deja, nu este ușor pentru un suflet de o asemenea evoluție să se întrupeze în acest corp aici, în a treia dimensiune. Dar el s-a pregătit în timp. Totul s-a organizat pentru ca nașterea sa să poată avea loc. A fost o mare piatră de hotar în timpul său. Pentru țările care îl venerează, a fost începutul unui nou timp. Nașterea sa a fost punctul zero, iar voi recunoașteți asta pentru că măsurați timpul ca fiind înainte și după Hristos. Atât de mare este importanța pe care o are pe această planetă. Desigur, nu toate religiile l-au acceptat ca fiu al Dumnezeului nostru, Tatăl Mama. Mulți au continuat pe drumul lor, dar marea majoritate a planetei voastre a acceptat cuvintele lui. A acceptat ceea ce a transmis, învățăturile pe care le-a folosit. Și asta a reverberat până în ziua de azi. Iată, vorbim despre el aici, cu mai mult de 2000 de ani mai târziu de la acel moment. Așadar, ceea ce vreau să spun este exact ceea ce el însuși spune în scrisori, și anume că o mare parte din ceea ce a afirmat el, oamenii nu au înțeles. Pentru că erau atât de obișnuiți cu experiența unor zei pedepsitori și răzbunători, încât a fost foarte complicat pentru ei să înțeleagă că Dumnezeu este iubire. Iubire pură. Nimic altceva decât atât. Că tot ceea ce se întâmplă este rodul gândurilor voastre, rodul a ceea ce emanați. În sfânta sa înțelepciune, Sananda a crezut că, după tot ceea ce îi se revelase și învățase, va veni la poporul său, iar aceștia îl vor asculta cu toții, îl vor accepta cu toții și îi vor accepta ideile, iar oamenii vor evolua și vor fi eliberați. Dar nu trebuie să uităm că aici totul era controlat. Marii conducători ai vremii nu puteau permite ca acest lucru să se întâmple, pentru că dacă poporul ar fi fost eliberat, ce s-ar fi întâmplat cu ei de atunci încolo? Cum ar fi putut să-i țină pe oameni în lanțuri? Cum ar fi putut să colecteze taxe și să-și umple cuferele cu bani dacă poporul s-ar fi revoltat pentru a nu le mai plăti? Pentru că nu ar mai fi existat nicio pedeapsă, nu ar mai fi existat acel Dumnezeu pedepsitor care să-i lovească dacă nu-și plăteau taxele. Cum ar fi fost? Sananda a început să-și dea seama că schimbarea nu va fi ușoară. A început să-și dea seama că vor mai trece multe milenii până când cuvântul său va fi înțeles, până când va fi cu adevărat absorbit. Așa că observați că tot ceea ce el spunea erau doar cuvinte rostite. La acea vreme nu existau casetofoane, nu existau oameni care să noteze cuvânt cu cuvânt ceea ce el spunea. Da, discipolii săi au relatat multe lucruri, dar sunteți pe deplin conștienți de faptul că, atunci când povestiți, adăugați un punct de vedere propriu. Imaginați-vă atunci ce au transmis discipolii săi atât de mulți ani mai târziu. Așadar, frații mei, Sananda nu a scris nicio carte religioasă.
Nu a publicat nicio carte. Nu și-a înregistrat mesajele în acea perioadă. Așa că totul a fost foarte bine manipulat, pentru că a putut să fie manipulat. Pentru ca unul sau altul dintre lucrurile pe care le-a spus să se perpetueze, dar nimic care să vă aducă marea putere pe care o aveți și care să aducă un întreg popor la rebeliune, știind că nu va fi pedepsit de Dumnezeul lor. Înțelegeți acum, frații mei, de ce astăzi vă cer să citiți scrisorile. Este ca și cum ați fi fost în urmă cu 2000 de ani, ascultând direct ceea ce spunea Hristos atunci. Doar că astăzi există o diferență, pentru că marea majoritate a celor care sunt aici, vreau să cred, au acceptat cuvintele pe care le-au citit în scrisori. Unii au rămas perplexi, da, pentru că povestea este total diferită de ceea ce vă spun cărțile voastre religioase și religiile voastre. Dar depinde de voi să înțelegeți în ce măsură ceea ce este scris acolo rezonează cu ceea ce ați fost învățați. Dacă observați, am spus deja multe din ceea ce este scris în acea carte. Pentru că acesta este adevărul. Nu este adevărul lui Sananda. Este adevărul Dumnezeului nostru, Tată, Mamă. Ceea ce Sananda povestește în scrisori nu este altceva decât descrierea a ceea ce face Dumnezeul nostru, Tatăl, Mamă. Iar acest lucru trebuie spus de mine, de el și de toate ființele de lumină care încep să vorbească despre Dumnezeul nostru, Tată, Mamă. Pentru că adevărul este unul singur. Nu există doi Dumnezei. Există un singur Dumnezeu, Tată, Mamă, iubitor și milostiv. Nu există alții. Așa că atunci când vorbim despre El și despre ceea ce a făcut pentru noi, da, trebuie să fie pentru noi, pentru că și eu sunt creația Lui. Nu sunt El, sunt o mică particulă din El. Sunt o prelungire a Lui, la fel cum ești și tu. Așadar, trebuie să fiu în mijlocul Lui noi. Ceea ce a făcut El pentru noi este iubire pură. Deși mulți nu înțeleg nici astăzi de ce a permis toate acestea, de ce a permis toată această manipulare pe planeta sa. Însă acest lucru a fost explicat de multe ori aici. Aveți posibilitatea acum să evoluați. Aveți posibilitatea acum să înțelegeți adevărul. Să fiți pregătiți pentru tot ceea ce urmează să vină. Adevărul de pe această planetă este oribil și veți înțelege cât de mult ați fost manipulați de religii. Acesta este cel mai trist lucru, pentru că religiile nu au fost create din alt motiv decât acesta. Au fost create din credințe și bucăți de discursuri ale marilor ființe de lumină care au fost aici. Ulterior, au fost distorsionate pentru a vă arăta că voi nu aveți nicio putere, că puterea este în mâinile lui Dumnezeu și că El face ce vrea. Într-un fel, aceasta nu este o minciună. Dumnezeu face ce vrea, dar întotdeauna în vederea evoluției, niciodată a răului, niciodată a pedepsei. Voi sunteți cei care vă pedepsiți pe voi înșivă, nu El. Voi provocați problema și primiți răsplata. Nimic mai mult. Așadar, frații mei, timp de 2000 de ani, Sananda a vrut să vă treziți, dar cuvintele sale nu au fost înțelese. Unii chiar au făcut un efort să înțeleagă, dar a fost foarte complicat pentru ei. Important este că acea scânteie de iubire a acestei ființe de lumină a fost plantată în inimile tuturor, a tuturor celor care îi urmează cuvintele.
pentru că există alte religii care nu îl consideră pe Sananda. Ele consideră alte ființe de lumină. Dar majoritatea planetei voastre este creștină. De aceea există atât de multă importanță în ceea ce s-a spus și în importanța pe care Sananda o are în acest proces evolutiv care are loc acum. Și veți înțelege mult mai bine asta mai târziu. Așadar, frații mei, Sananda a fost om, pentru că s-a întrupat aici, în această dimensiune. Sufletul său era foarte evoluat, dar a venit cu scopul de a-și elibera poporul, de a vă elibera de sub jugul celor care vă țineau prizonieri. Dar după cum vedem, iată-vă aici, 2000 de ani mai târziu, începând din nou călătoria voastră spre evoluție. Doar că de data aceasta limita a fost atinsă. De data aceasta nu mai rămâneți în închisoare, decât doar dacă alegeți în mod expres să o faceți. Închisoarea nu vă mai poate ține. Cei care aleg să rămână în această închisoare, ei bine, faceți-vă bagajele și urcați-vă în tren. Asta este tot ceea ce am de spus. Rămâneți în această închisoare, conform cu alegerea voastră, imaginându-vă un Dumnezeu răzbunător care vă pedepsește și vă judecă tot timpul. Asta veți obține dacă veți continua pe această cale, crezând cu credință și fermitate ceea ce spun cărțile voastre religioase, ceea ce spun așa zișii voștri reprezentanți ai lui Dumnezeu. Fiecare dintre voi poate alege pe cine să creadă. Elevarea pe care a avut-o Sananda în momentul în care a mers în deșert este elevarea pe care o aveți și voi acum. Doar că voi sunteți încă foarte lenți în a cunoaște tot ceea ce trebuie să înțelegeți. Dar tocmai pentru că era un suflet evoluat, extrem de evoluat, el a fost capabil să parcurgă întregul proces de cunoaștere dintr-o dată. Voi vă apropiați tot mai mult de asta, de cunoașterea adevărului, a adevărului sufletelor voastre, a puterii pe care o aveți cu toții. Trebuie doar să credeți acest lucru. Și știți că atunci când credeți, reușiți, se împlinește. Așadar, alegerea depinde de voi, pe cine credeți. Pe cei care spun că nu aveți nicio putere sau pe cei care spun sunteți puternici, sunteți capabili să faceți tot ce vreți, știind întotdeauna că tot ceea ce faceți are o contrareacție. Asta este totul. Aceasta este marea învățătură. Depinde de voi să decideți ce vă doriți pentru viața voastră chiar acum. V-am spus că anul acesta va fi diferit, că vă voi pregăti pentru evoluție, vă voi pregăti efectiv. Acum vă pun o întrebare. În acest moment vă simțiți pregătiți? Sunteți pregătiți pentru adevăruri? Sunteți pregătiți să vă cunoașteți puterile? Sunteți pregătiți să acceptați că ați fost înșelați în tot acest timp? Dar să acceptați fără să vă răzvrătiți. Să acceptați că totul a fost o creștere, că totul a fost un pas evolutiv pentru a vă aduce aici, în acest moment. Așa că oprește-te și gândește-te la ceea ce îți dorești acum, astăzi, chiar în acest moment. Vrei să evoluezi, dar ești deschis la tot ce urmează cu adevărat să vină? Sau îți este teamă de ceea ce vei cunoaște? Faceți alegerile.
luați-vă deciziile. Și nu uitați, citiți cea de-a doua scrisoare a lui Hristos. Sunt sigur că la sfârșitul lecturii acestor scrisori nu veți mai fi niciodată la fel. În primul rând, datorită adevărurilor pe care le veți înțelege. În al doilea rând, datorită energiei pe care o primiți pe măsură ce citiți fiecare scrisoare. Și în al treilea rând, datorită pregătirii care se face în fiecare dintre voi, cei care rezonați cu aceste scrisori. Eu sunt Arhanghelul Mihai. Sunt aici, mereu pregătit și angajat să susțin evoluția fiecăruia dintre voi. Canalizat de Vania Rodriguez. Lectura Valentina.